Mulțumesc mult. Sunt foarte multe de spus despre propunerea pe care noi o avem. Propunerea aceasta înglobează foarte multe dintre nevoile noastre, dintre prevederile internaționale și tot ceea ce reprezintă zona asta de dizabilitate. Dați-mi voie însă, într-un foarte scurtă paranteză, să vă spun așa: dizabilitatea nu este o boală, dizabilitatea este o condiție despre care Convenția ONU pentru drepturile persoanelor cu dizabilități ne spune că apare ca o limitare în raport cu barierele pe care societatea și mediul neadaptat le pun în fața copiilor sau ale persoanelor cu dizabilități. Ce înseamnă totuși această propunere de proiect de lege cu care noi astăzi am venit în fața legislativului din România? Înseamnă o inițiativă care a pornit din rândul părinților și am avut fundamente foarte puternice când am început acest demers. Vorbim pe de-o parte de fundamente conceptuale, din literatura de specialitate, din domeniul drepturilor omului, din zona de nediscriminare și din zona de egalitate de șanse. În al doilea rând, am avut în vedere o întreagă paletă de legislație internațională. Legislație internațională pe care nu o să o enumăr acum, pentru că ea este destul de stufoasă, însă piesa centrală este Convenția ONU pentru drepturile persoanelor cu dizabilități. Față de această convenție și celelalte piese de legislație internațională, România este parte și are obligații directe. În al treilea rând și foarte important, propunerea noastră de proiect de lege are la bază o amplă cercetare socială realizată pe un eșantion de 921 de părinți de copii cu dizabilități la nivel cantitativ, iar la nivel calitativ pe un eșantion, dacă pot să spun așa, de 20 de părinți. Dincolo de zona aceasta foarte riguros științifică sau juridică, această propunere de proiect de lege însumează un feedback de la peste 10.000 de părinți din țară pe care noi le-am colectat, nu numai prin, să le spun așa, misiunile pe care le-am parcurs, le-am făcut în țară, dar și în întâlnirile directe, în online, pe mail, pe telefon și așa mai departe. De asemenea, o să încerc să vă răspund la o întrebare care probabil că vă puneți și care cu siguranță este justă. Mulți dintre dumneavoastră poate vă întrebați de ce o reglementare distinctă copii-adulți? Ei bine, vreau să vă spun că avem atât argumente juridice cât și argumente conceptuale. În primul rând, din punct de vedere juridic, există cadrul legal internațional și național separat pe copii, da? Avem Convenția ONU pentru drepturile copilului, avem legea pentru drepturile copilului și multe altele. De asemenea, există prevederi în legislația națională și internațională distincte, pentru copiii cu dizabilități, în Convenție, în legea 272, în legea 1 pe 2011. Acestea atestă necesitatea reglementării separate ca rezultat al nevoilor particulare pe care acești copii le au. De asemenea, trebuie menționat faptul că perioada 0-18 ani, atunci când un individ poate fi considerat copil, este o etapă în care acesta este în continuă evoluție și dezvoltare și de aceea are nevoie de măsuri flexibile care trebuie să se regăsească într-un act normativ separat și care să aibă în vedere potențialul evolutiv al copilului cu dizabilități, așa cum ne spune Convenția. Deci avem argumente juridice că este necesar și conceptual este util să avem o reglementare distinctă copii-adulți. Evident că fiind o propunere de proiect de act normativ,
fără a ne aroga cumva pretenția exhaustivității sau fără a considera că ceea ce propunem noi este de departe unica și cea mai bună soluție, totuși, propunerea noastră întrunește mai multe arii de reglementare sau secțiuni, așa cum se numesc într-un act normativ. Și o să vi le enumăr foarte pe scurt, respectiv stabilirea condiției de dizabilitate, măsuri de intervenție timpurie, sănătate și reabilitare, prestații sociale, accesibilizarea mediului fizic și informațional, măsuri afirmative, accesul la justiție, facilități fiscale, măsuri speciale de protecție, măsuri antidiscriminare, statistici și colectarea datelor, monitorizare, copilul cu dizabilități în mass media. Acestea sunt principalele secțiuni. Evident că nu o să intru în detalii acum, însă dintre toate aceste capitole sau secțiuni, aș vrea să mă opresc în mod particular asupra uneia dintre ele, pentru că ea reprezintă și cheia de boltă sau esența acestui proiect de act normativ. Și ca să înțelegeți demersul nostru și ca să puteți înțelege nevoia acută de schimbare pe care noi, ca părinți de copii cu dizabilități, dar și ca profesioniști o resimțim în zona de reglementare, o să vă dau un scurt citat dintr-un interviu pe care l-am făcut cu o mamă pentru această cercetare care stă la baza legii. Ea spune așa: băieții mei, Bogdan și Mihai, în vârstă de 11 ani, ambii paraplegici cu grad grav de handicap, au primit premiul întâi la școala specială în clasa 4-a, cu note maxime la sport, matematică, chimie și limba română. Se pare că sunt campioni, numai eu nu pot vedea asta. De fapt, de-abia vorbesc și de-abia se mișcă. Acesta este sistemul de educație din România. Gol, doar pe hârtie. Este interviu oficial din cadrul unul dintre pe care noi l-am realizat în cercetarea noastră. Atunci când părinții spun lucrurile astea, atunci când eu ca mamă a unei fetițe de 9 ani cu sindrom Down trăiesc lucrurile astea în învățământul din România, cred că a sosit momentul să schimbăm ceva. De aceea e nevoie de o schimbare, de o nouă propunere de proiect de act normativ. Revenind acum, m-am oprit asupra educației și pentru că v-am arătat o frântură, un crâmpei din realitatea în care trăim noi și copiii noștri, o să vă arătăm care este răspunsul sau posibilul răspuns pe care noi îl oferim prin acest proiect. În primul rând, am introdus două noțiuni noi în acest proiect de act normativ, noțiuni introduse pentru prima dată în literatura de specialitate, de altfel, de către noi, organizația noastră, și anume accesul formal și accesul substanțial la educație. Ce înseamnă acest lucru? Și nu o să vă citesc acum definițiile pentru că le aveți pe monitor. Înseamnă următorul lucru: accesul formal la educație înseamnă că unui copil nu este îngrădit să fie într-o școală, într-o clasă, într-o bancă. Și asta garantează sau asigură legislația actuală din România. Dar este oare suficient să stea într-o bancă? Este oare suficient să fie premiant și el să fie paraplegic și să fie premiant la sport și la matematică? Eu zic că nu. Și atunci am introdus noțiunea de acces substanțial la educație, adică acel set de măsuri de accesibilizare, de adaptare a mediului fizic, informațional, curiculă, profesor de sprijin și tot ceea ce înseamnă, astfel încât acel copil să nu stea degeaba sau ca o mobilă în bancă. Cu alte cuvinte, nu este suficient ca un copil să fie în școală, ci el trebuie să aibă parte și de această parte calitativă a actului educațional, iar dacă nu îi se oferă,
atunci aceasta se poate constitui într-o formă de discriminare sau într-o încălcare a dreptului la educație. Dincolo de aceste părți mai teoretice, să le spunem, sau mai abstracte, dar care reprezintă o unealtă extrem de importantă în mâna juriștilor, a judecătorilor și a instituțiilor care aplică legea, aș vrea să vă mai spun puțin despre viziunea noastră legată de educație. Din punctul nostru de vedere, educația copilului cu dizabilități se poate realiza în unități de masă, de învățământ de masă, așa cum sunt cele acum, da? Grădinițe, școli generale, gimnazii, licee, care vor respecta o serie de standarde minime de accesibilizare și adaptare a mediului fizic și informațional. Propunem însă, dincolo de marea masă a școlilor normale, cum li se spune, înființarea școlilor inclusive, da? Adică avem nevoie de cel puțin o școală inclusivă în fiecare oraș din România, ceea ce nu este mult, distinse doamne și distinși domni. O școală inclusivă înseamnă o școală în care standardele pentru copiii noștri sunt maxime, sunt ridicate. Acolo, părinții de copii cu dizabilități își pot duce copiii și pot găsi curicula adaptată integral, profesori de sprijin, rampe, accesibilizări fizice și tot ceea ce este nevoie pentru acești copii. Deci avem nevoie de cel puțin o școală în fiecare oraș, iar în București probabil în fiecare sector, de o școală de acest tip. Dincolo de aceste școli, ne-am gândit la unități de educație non-formală, înființate prin reorganizarea școlilor speciale. Vreau să vă spun că noi, ca și coaliție, ca părinți, dar ca și reprezentanți și voce a spiritului Convenției, suntem împotriva segregării copiilor cu dizabilități. Nu vrem, nu suntem dispuși să mai acceptăm segregarea și împărțirea copiilor între copii normali și anormali, închiși în școli speciale și separați de copii din restul școlilor. Așadar, școlile speciale se vor transforma, din opinia noastră ar fi bine, în unități de educație non-formală, care vor veni în sprijinul copiilor care accesează învățământul din școlile inclusive și de masă, adică să întărească ceea ce învață în școlile de masă. Poate au nevoie de ajutor suplimentar. De asemenea, pentru că nu suntem absurzi și pentru că înțelegem că dizabilitatea are părțile ei frumoase, dar are și părțile ei severe. Și pentru că dorim un dialog rațional și decent cu legislativul și autoritățile din România, înțelegem că există și copii cu dizabilități foarte severe, care sub niciun fel de formă, probabil, nu vor putea accesa învățământul de masă, nici chiar în varianta de școli inclusive. Pentru aceea, dar doar pentru aceea, se vor păstra sau vor rămâne așa numitele școli de abilități. Ne dorim foarte mult să nu se mai numească școli speciale. A devenit un fel de stigmă, de pată pe copiii noștri atunci când îl trimiți la o școală specială. Acolo, evident, lucrurile trebuie schimbate mult față de ceea ce se întâmplă în școlile speciale în momentul de față și copiii care vor ajunge acolo vor fi foarte atent selecționați, pentru că nu vrem să pierdem nicio clipă din vedere potențialul lor evolutiv. Dar cum ajungem noi, cum ajungem de a avea pe acești copii în școală? Pentru că ei nu se nasc și pot fi duși direct în școală. Pentru ca copiii noștri să poată accesa învățământul de masă tipic, mainstream sau tip școală inclusivă, avem nevoie să se intervină de timpuriu asupra lor. Și când spun timpuriu, mă refer 0
7, 8, 9, 10 ani, 11, nu există o limită, până când copilul va fi capabil să acceseze școala de masă. Cu alte cuvinte, în propunerea noastră definim intervenția timpurie și propunem înființarea centrelor de intervenție timpurie ca unități specializate, prin reorganizarea grădinițelor speciale care să funcționeze în subordinea actualelor Direcții Generale de Asistență și Protecție a Copilului. Pentru această zonă extrem de importantă, care este zona 0-7-8 ani, când se formează copilul, orice copil, nu numai copilul cu dizabilitate, intervenția timpurie este foarte atent, să spunem așa, foarte atent descrisă și reglementată. Am prevăzut cum se face accesul, extrem de riguros, activitatea centrelor, pregătirea personalului, care este foarte, foarte importantă, și monitorizarea și evaluarea activităților de acolo, dar a copiilor și nu a dosarelor acestora. La final, aș vrea să înțelegeți de ce avem nevoie de aceste lucruri. De ce avem nevoie, și m-am oprit numai pe zona de educație, să se întâmple lucrurile de maniera asta în educație? Pentru că ne dorim ca copiii noștri să participe la viața socială și ne dorim ca ei să devină contributori, atât cât pot sau atât până unde pot ei. Și precum vedeți, participarea la viața socială înseamnă eliminarea barierelor și înseamnă, pe de o parte, acces egal la serviciile obișnuite din comunitate, iar pe de altă parte, acces la servicii de suport și servicii de specialitate. În final, aș vrea să vă întreb, și mă bucur că sunt alături de noi membrii din Legislativul României, aș vrea să vă întreb așa: oare credeți că merită acest efort? Este un efort mare pe care trebuie să-l facă autoritățile statului, noi, alături de ei, că avem și noi obligație. Eu nu o să vă răspund la această întrebare, o să vă dau niște fact figures, niște, să spunem, niște indicii. Oficial, în România trăiesc aproximativ 80.000 de copii cu dizabilități. Cifra este însă departe de a fi reală, deoarece ea reflectă numai numărul de copii cu certificate de handicap, adică cei pentru care părinții au făcut demersuri. În una din 45 de familii din România există un copil cu dizabilitate, iar în România, conform Institutului Național de Statistică, există 7,1 milioane familii sau gospodării. Cred că se pot face niște calcule. Într-o altă logică, un studiu UK ne arată că 74% dintre copiii asupra cărora s-au aplicat servicii de intervenție timpurie au accesat ceea ce se numește mainstream education, adică școala de masă. Iar în Ungaria, foarte aproape de noi, în 2009, un studiu realizat acolo ne arată că 68% dintre copiii cu dizabilități înscriși în programe susținute de recuperare dobândesc autonomie. Nu știu dacă pentru dumneavoastră reprezintă un argument. Pentru mine, ca mamă, da. În concluzie, aș vrea să vă spun că această propunere de act normativ nu are pretenția exhaustivității, cum v-am spus, și că este nevoie într-adevăr de dezbateri ulterioare. Cred totuși cu tărie că valoarea adăugată a acestui proiect o reprezintă înrădăcinarea lui în nevoile reale ale părinților și ale copiilor cu dizabilități, pe de-o parte, iar pe de altă parte faptul că am reușit să înglobăm tot ceea ce înseamnă, sau mare parte, sau ce e mai important din prevederile internaționale în legislația în materie. Practic, propunem o regândire a sistemului de protecție a copilului cu dizabilități, orientată pe dezvoltarea serviciilor specializate, în vederea creșterii gradului de autonomie și mai puțin pe ideea de asistare socială. Nu ne dorim ca copiii noștri să fie asistați sociali. Scopul mare al acestei propuneri de act normativ este de a diminua numărul de asistați sociali
prin investiția, și subliniez investiția, în servicii de intervenție. Îmi doresc foarte mult să putem merge mai departe și să putem răspunde acestor provocări. Eu și 30.000 de părinți care au semnat și au susținut pentru aceste idei, ne dorim ca copiii noștri să aibă o șansă. Vă mulțumesc!